Mamă, acum te înregistrezi. Băi, culegătorul de la Lele, ce ești? Adun, mă, știu de-alea mai înflorite, mai boboci aduni? Și alea de alea la Lele. Ia. Mai ia. Mai sunt? Așteaptă Mai ia, mă. să fac boboc. Mă, uite, mai ia și bobocul ăla, mă, mai. Da, da, da. Lasă-le, mă, mai să Nu se vrei că e prea desface. verde la. Să desface. Prea verde, nu se crească. Ia fi atent. Hai, Anton. Da. Ia vreo 5 așa. Bate-mă pe. Grădinarul Stanu. Ia la Lele. Așa. Pe alea aruncă. Și pe aia la încarnă. Pe aia, da. Hai, mai ia una. Așa. Ia de. Hai, mă, fă o poză așa, am picea. Stai, mă. Eu nu... Lasă, bre, sculea, culegi-mă acolo. Hă? Iau floare sau boboc? Floare, ia, mă. Ia florile, că alea-s mai important, nu boboc. Deci nu tai tot cu frunzi. Da, Le pui pe piept. Să duci la cimitir. Hă? Ia să acum. Ce să ai, nu ți-ai încărcat, mă, telefonul? Ce nu ți-ai încărcat telefonul? Futuros. S-a uscat, mă. A fost o floare acolo, bănuiesc. Că a fost o floare. Du-te și tu la alea, cu la Lele. Aici, mă? Vezi? Trage, mă, din șmirghel ăla. Și în închei ziua și aveți să nu uiți să pui șmirghelul la loc, după aia nu poți mai deschizi. Deci încuietoare e avansată. Ultra performantă.